În urmă cu câțiva ani s-au finanțat prin programul de dezvoltare rurală ambulanțe veterinare. Conform ghidului, suna tare frumos ca medicii veterinari pe sate să se poată deplasa cu aparatură specifică să-și facă treaba. Ce s-a întâmplat, cum s-a tradus în piață, cum s-a văzut în piață, că medicii veterinari și-au cumpărat jeepuri. Apoi, a existat linie de finanțare pentru pensiuni. Din nou, frumos, cu impact, dacă lucrurile ar fi fost sustenabile și, într-adevăr, în timp chiar ar fi continuat să funcționeze ca pensiuni. Au funcționat pe o scurtă durată, cât a fost obligatoriu un proiect. Majoritatea s-au convertit în case de locuit. Dar sunt sănătoase aceste practici pentru afacere? Nu sunt sănătoase pentru afacere, însă antreprenorii care au procedat astfel ne-ar putea explica că ei au făcut tot ce a depins de ei, că au încercat să atragă turiști în